Bine ați venit pe canalul nostru de YouTube! Astăzi dorim să vă prezentăm câteva noțiuni teoretice și practice despre textul argumentativ, subiect care se regăsește în cadrul examenului de bacalaureat la limba și literatura română, mai exact este subiectul 1B. Ne propunem ca prin această lecție să vorbim despre structura, tehnicile și câteva exemple de text argumentativ și obiectivele lecției sunt următoarele. Să reușiți să definiți textul argumentativ și să înțelegeți care este rolul textului argumentativ, să identificați structura textului argumentativ, să înțelegeți și să folosiți tipuri de argumente și conectori specifici textului argumentativ și să redactați un text argumentativ pe o temă dată, respectând structura și tehnicile de argumentare. Aceste noțiuni sunt foarte importante pentru a reuși să realizați un text argumentativ de notă maximă. Dar înainte de toate, ce este textul argumentativ? Am găsit o definiție simplă despre textul argumentativ care vă poate forma o idee despre acesta și anume textul argumentativ poate fi definit ca un tip de text scris care urmărește să convingă cititorul de validitatea unei opinii prin prezentarea și susținerea argumentelor clare și organizate logic. Altfel spus, textul argumentativ este acel tip de text în care vă puteți pune amprenta, vă puteți expune părerea justificată pe baza unor argumente, iar tot ceea ce trebuie să faceți este să vă convingeți cititorul, în acest caz corectorul examenului vostru, că punctul vostru de vedere este unul valid. Suportul pe care îl vom folosi pentru a discuta strict pe textul argumentativ este modelul de subiect propus pentru bacalaureatul din 2025 de Ministerul Educației, iar cerința sună cam așa. Redactează un text de minim 150 de cuvinte în care să argumentezi dacă fotografiile au sau nu un rol important în viața unei persoane, raportându-te atât la informațiile din fragmentul extras din volumul Pământul bătătorit de părintele meu, file de jurnal, de puia Florica Rebreanu, cât și la experiența personală sau culturală. În redactarea textului veți avea în vedere următoarele repere: formularea unei opinii față de problematica pusă în discuție, enunțarea și dezvoltarea corespunzătoare a două argumente adecvate opiniei și formularea unei concluzii pertinente. Și utilizarea corectă a conectorilor în argumentare, respectarea normelor limbii literare, așezarea în pagină, lizibilitatea, respectarea precizării privind numărul minim de cuvinte. După cum putem observa, în cerința creării textului argumentativ se cere să facem referire atât la fragmentul expus la subiectul 1A, cât și la experiența personală sau culturală. Dar înainte de toate, pentru a înțelege care este structura unui text argumentativ, avem nevoie de următoarele noțiuni teoretice. Iar aici avem prezentată structura textului argumentativ. Ea este formată din introducere, cuprins și încheiere. În introducere se va prezenta tema și se va exprima opinia personală într-o teză clară. Altfel spus, în introducere este suficient să ne spunem punctul de vedere într-un mod sumativ. Mai apoi, cuprinsul va fi format din argumente și contraargumente, fiecare susținut de exemple concrete și exact cum cere în cerință, exemplele trebuie date ori din textul expus la subiectul 1A, cât și din experiența personală sau culturală. Iar încheierea reiterează opinia și întărește ideea exprimată, lăsând o impresie puternică. Altfel spus, prin concluzie, trebuie să vă convingeți cititorul de opinia voastră, prin argumentele expuse în cuprins. Această lecție are ca și suport atât modelul de bacalaureat propus pentru anul 2025, cât și agenda de limba și literatura română pentru subiectele 1, 2 și 3, creată de noi. În această agendă se găsesc noțiuni teoretice pentru fiecare subiect în parte și, de asemenea, este însoțită de exemple, de exerciții rezolvate și de exerciții propuse spre rezolvare.
În această agendă veți găsi informații expuse pe larg, veți găsi explicații care să vă ajute să înțelegeți foarte bine cum se construiește un text argumentativ și cum ar trebui să-l expuneți astfel încât să convingeți cititorul de opinia voastră. Dar înainte de a ne raporta la textul din subiectul de bacalaureat propus pentru 2025, haideți să luăm ca și temă acest exemplu. Să presupunem că avem de creat un text argumentativ pe tema: credeți că tehnologia modernă îmbunătățește educația? Și, pe baza acestei teme, vom încerca să realizăm o introducere, un cuprins și o încheiere. După cum precizam anterior, introducerea presupune definirea subiectului și exprimarea tezei. Într-o notă mai sumativă, introducerea ar trebui să conțină această idee: cred că telefoanele mobile ar trebui permise în școli deoarece aduc beneficii importante în procesul de învățare. Sigur că această idee poate fi dezvoltată astfel încât introducerea să cuprindă 2-3 fraze. La nivel de cuprins, trebuie expuse argumentele 1 și 2. Trebuie prezentate motivele care susțin ipoteza noastră. De asemenea, dacă simțim nevoia să întărim și mai mult ideea expusă în primele 2 argumente, ne putem folosi și de un contraargument. Contraargumentul prezintă practic un punct de vedere contrar și oferă un răspuns care îl contrazice. De exemplu, dacă avem acest argument legate de tehnologia modernă care îmbunătățește educația. Telefoanele facilitează accesul la informație, oferind elevilor posibilitatea de a căuta răspunsuri rapide și de a învăța eficient. Dacă dorim să evidențiem și mai mult această idee, ne putem folosi de un contraargument, precum acesta: criticii spun că telefoanele distrag atenția elevilor. Totuși, o utilizare disciplinată poate elimina aceste riscuri. Deși contraargumentul nu este des folosit într-un text argumentativ, nu este greșit de folosit în situația în care să spunem că nu reușiți să dezvoltați suficient primele 2 argumente sau nu știți ce alte exemple să stea la baza acestora. Concluzia reprezintă de fapt o recapitulare a ideii principale și a argumentelor aduse în cuprins și pentru această temă putem formula ca și concluzie: în concluzie, permiterea telefoanelor în școli aduce avantaje educaționale semnificative. Sigur, această idee poate fi dezvoltată, este recomandat să fie dezvoltată. Noi aici am expus doar câteva idei pentru a crea un text argumentativ pe tema adusă. Pentru a putea îndeplini cerința celor 150 de cuvinte minime, aceste idei trebuie dezvoltate. Un alt aspect important în crearea textului argumentativ este utilizarea conectorilor logici. Acest detaliu a fost enunțat și în cerința pentru textul argumentativ. Pentru introducerea argumentelor putem folosi următorii conectori. În primul rând, un motiv important este și după aceea putem folosi acești conectori în introducere, iar apoi expunem ideea pe care vrem să o prezentăm ulterior. Dacă dorim să utilizăm contraargumente, putem folosi următorii conectori. Cu toate acestea, criticii susțin că și așa mai departe. Pentru a expune argumentele din cuprins, ne putem folosi de conectori precum: părerea mea este că, în opinia mea, din experiența mea, conform textului expus și așa mai departe. Iar pentru concluzie, putem folosi acești conectori simpli precum: în concluzie, așadar. Acești conectori sunt punctați conform baremului. Este important să fie folosiți. Toate aceste elemente teoretice le găsiți și în agenda pentru bacalaureat, pentru subiectele 1, 2 și 3. Aici avem un model rezolvat de text argumentativ,
iar în partea dreaptă puteți vizualiza un exemplu de text argumentativ creat conform baremului de rezolvare. Acest text argumentativ a fost împărțit în funcție de structura textului argumentativ și este format din ipoteză, primul argument pro, al doilea argument pro și concluzia. Acum vom face referire strict la modelul de subiect propus pentru bacalaureatul din 2025. Acest model are ca și text suport un fragment din Pământul bătătorit de părintele meu, file de jurnal, de Puia Florica Rebreanu, și ca și cerință pe care am citit-o anterior, se cere crearea unui text argumentativ de minim 150 de cuvinte în care să argumentez dacă fotografiile au un rol important sau nu în viața unei persoane. Iar raportarea trebuie să se facă atât la informațiile din text, cât și la experiența personală sau culturală. Și noi am realizat un model de rezolvare a acestei cerințe. Ca și introducere ne-am gândit la aceasta. Consider că fotografiile au un rol esențial în viața unei persoane, deoarece acestea ne ajută să păstrăm amintiri valoroase și să ne conectăm emoțional cu trecutul. Aceasta este doar o idee, doar un exemplu de introducere, poate fi adaptat în funcție de părerea fiecărei persoane. Nouă ni s-a părut o introducere reușită pentru textul argumentativ. După cum puteți observa, am folosit și un conector. Consider că acest conector face referire la propria persoană, deci la propria opinie. Ca și prim argument, am formulat în felul următor. În primul rând, observăm conectorul, în primul rând, fotografiile conservă momente unice și persoane dragi, permițându-ne să retrăim clipele importante. Fragmentul din jurnalul Puiei Florica Rebreanu ilustrează această idee prin pasiunea tatălui autoarei pentru fotografiat, o activitate prin care a imortalizat momentele și locurile semnificative din viața lor de familie. De exemplu, fotografia artistică în care autoarea apare alături de mama sa subliniază dorința de a păstra o amintire prețioasă ce poate fi revăzută peste ani. Astfel, fotografiile au un rol de martori tăcuți ai unor clipe trecătoare pe care le readuc în prezent. După cum precizam mai devreme, am utilizat doi conectori. În introducere am utilizat conectorul Consider că, iar în primul argument am utilizat acest conector în primul rând. Și după cum puteți observa, în primul argument am făcut referire la textul din subiectul 1a. Pentru argumentul numărul 2 ne-am folosit tot de textul propus și am îmbinat cu propria experiență și am folosit următoarea formulare. În al doilea rând, fotografiile oferă alinare și continuitate emoțională, mai ales în cazul celor dragi care nu mai sunt. În textul citat, țărâncile îi cer pictoriței Ileana Colonel Antonu să redea în pictură chipurile celor decedați, deoarece imaginea acestora le aduce liniște și confort. Acest obicei arată cum o fotografie poate deveni un simbol al memoriei și o formă de consolare, o modalitate de a menține o conexiune emoțională cu cei dispăruți. La fel, fotografiile de familie contribuie la păstrarea unei legături vii cu trecutul, oferindu-ne rădăcini și identitate. Și ca și concluzie am formulat în felul următor. În concluzie, fotografiile au un rol important în viața noastră, nu doar ca imagini statice, ci ca ancore emoționale care ne ajută să păstrăm vii amintirile și să ne apropiem de cei pe care îi iubim. Desigur, acesta este doar un exemplu de cum poate fi formulat un text argumentativ pe baza textului suport. Dacă dorești să aprofundezi mult mai mult acest subiect și nu numai, toate agendele noastre care conțin teorie, exerciții rezolvate, exerciții propuse spre rezolvare, le poți găsi pe site-ul nostru edea.ro. De asemenea, pe site poți găsi mai multe produse destinate elevilor de liceu și pentru cei care se pregătesc pentru bacalaureat. Vei găsi produse pentru limba și literatura română, informatică, matematică și chimie organică.
De asemenea, avem și categoria de produse pentru copii și dacă ți-a plăcut acest clip, te rog nu uita să ne dai un follow, subscribe pe platformele noastre de socializare, pe TikTok, pe Instagram și pe YouTube. Ne-ar ajuta foarte mult să dai share acestui clip și să contribui la visul nostru de a ajunge cât mai departe cu acest proiect. Te așteptăm și data viitoare pe canalul nostru de YouTube.